Salut toată lumea, ce faceți? Și bine v-am găsit la al doilea meu episod de pe canal. Suntem pe serverul Techcraft. Da, cred că. Și vrem să ne batem și noi o leacă. Nu o să fie lung, o să fie numai de 5 minute, cred că. Da, cred că 5 minute ca să putea să mă duc la școală, la school. Apa. Cine e asta? El, bă, de aici. Dic ăsta. Mort? L-am format? Da. L-am sfărmat. Bine, dar era... Nu se pune cu mine. Pe sabie aveam Sharpness 5, dar am aruncat în jos și mi-a luat alb. Mi-a luat altul, așa că o trebuie să găsesc altul. Și să arunc de astea. Sper că vă place textura și toate astea. Cred că o să vă pun textura. Nu. Cred. Nu cred. Așa, în descriere, nu cred. Da, dacă o să dați like și o să vă abonați, o să o pun. În fiecare zi o să filmăm cu altă... Deci luni o să filmăm cu o textură, marți cu o textură și puncte în continuare până duminică. Și după aceea iar luni cu aceeași textură care am filmat luni. Știți voi, vă dați seama. Ca să nu vă plictisiți de texturi. Așa că o să mai schimbăm texturile și astea. Bă, care aruncă jos de astea? Aruncă cineva. Dic ăsta! E hacker. Uitați un pic cum dă. Da, v-am zis, episodul ăsta nu o să fie lung. O să-l pun repede să descarci pe YouTube și... Ai, bă, tu nu mai vii jos? Serios? Really? Really? Hai, vin jos. Îmi bat, moleac, vreau să te bat. Unde-i? Le-ai văzut cumva? Nu. Slash să la un spawn. Să vedem dacă e la spawn. La spawn, prostul. Tic ăsta. Am plecat. Aha. Acum are și prostănacul. Terasa lui. Nu se reușesc să ați văzut și că la orare. Deci nu vă... Uitați-vă leacă de unde dă. Nu o să mă moare, dar uitați-vă leacă cum dă. Stai, mai mănânc o leacă mult. Uitați-vă un pic cum dă. Uitați-vă la cum se întoarce. Înapoi. Ce poate să aibă? Mi se îmțât, bă, și el încă... E și englez. E englezul măsului. Așa că n-am cum să-l bat pe ăsta decât dacă-l omor. Terasă. Furiaș acolo.
Uitați-vă un pic cum dă. A, ce tot fugi atâta. Vine la luptă. Uite, uitați-vă la alea, că nici nu dă cu Ender Pearl-ul. Dacă l-aș vedea că dă cu Ender Pearl-ul, da, aș mai zice, dar nici nu-l văd. Dacă l-ați văzut voi, eu mă las YouTube. Nu dă cu Ender Pearl-ul. Deci are hack-ul ăla care îl teleportează înapoi. Acum au dat, dar atunci el nu avea cum, se întoarcă fix în același loc. Ești în rasă, da. Uitați-vă un pic. Cum se putea ea întoarce înapoi acolo? Uitați-vă un pic de unde dă. Na, a murit. Bă, ce mă enervează hackerii ăștia. Băi, sunt niște copii de 4 ani care nu știu să joace Minecraft și vin cu hack. Și eu mă chinui o grămadă ca să rămân în viață. Trebuie să-mi fac armură OP, trebuie să-mi fac... Și el, uitați-vă, uitați. Ce că nu-l văd. Este, am omorât. Nu avea armură pe el prost, ce că nu-l văd. Dar nu știi că se vede... Cred că o să fie destul de episodul ăsta. Cam așa o să fac. Ia uite. Este. L-am omorât. Și ați văzut o leacă. Chiar vă rog să-mi spuneți dacă avea hack sau... Nu, eu chiar am văzut că avea hack. Eu chiar am văzut. Poate voi știți mai bine. Uite. Uitați un pic de unde dă și eu nu pot să-l ating. Eu nu pot să-l ating. Uitați un pic. Deci bine, acesta a fost filmarea. Pa, pa.